Salut, oameni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Ei bine, astăzi ne vom juca Minecraft pe Paradisul Animalelor. Pe episodul anterior am spus că mergem să explorăm satul, dar nu mai mergem să explorăm pentru că... Și da, vom reveni când o să intrăm în Minecraft. Ok, am revenit, doar ce am intrat în casa noastră. Mamă, avem... Stai un pic. Ca să văd... Să-mi iau un pickaxe. Nu, ăla... Stai un pic, am greșit ceva. N-am enchantat aia, trebuie enchantată rapid. Punem toate chestiile inutile și luăm armurica. Ok, să vedem, fraților. Enchantment table. I'm breaking. Enchantăm și asta. Am o idee. Punem frumos armuripi. Punem asta acolo. Și voi avea... O să am nevoie de un pickaxe, adică acesta. În plus, punem și un pickaxe aici. Uite, așa se vede barbasanul cu pickaxe-ul. Hai să facem și o pozică. Să un pic. Ok, am făcut poza din partea asta. Acum să vadă barbasanul cu pickaxe în partea asta. Ok, am făcut și poza pentru thumbnail, o doamne. Să vedem ce se întâmplă afară. Putem ușa. Mamă, câți mobi. Vreau să mă țai un pic să omor ăsta. Vreau să mă duc nu chiar departe, da, uite, o să nu dacă mai avem loc de ender pearl-uri. Ok, am luat ender pearl-urile. Stați un pic să omor acest skeleton. Ne vom da un pic pe survival. Game mod de survival. Time set today. Pickaxe. Să luăm și un pic de dirt. Cine știe când o să ai nevoie de dirt? Am revenit. Luăm vreo 2 stack-uri de dirt. Uite satul.
Ok, mai luăm mai avem nevoie de încă un stack de dirt, așa că la treabă! Emeralde, emeralde. Cred că 2 stack-uri de dirt ar trebui să ne ajungă. Nu creeper. Dacă se descarcă, eu tot fac episod pentru voi. Ok, am luat și stack-ul. Vină cu mine. Vină cu mine acasă. Da, vreau să ies de aici. Dă-mi odată drumul. Bă, dar ce are? Îți dau una telefon. Lasă că nu le pe server. Lasă că luăm noi un alt porc. Uitați-mă, porc acolo. Stai un pic să pun ăsta pe tine. Vino con me a casa, Barbassani, Barbassani. O să am nevoie să pun aici ceva.
Hai că o să te întorci. Acum am nevoie de o funie. Și gata. Mult. Nu pot să cred. Mamă, fraților, ce am luat eu acum pe Fortnite? Houdini, corect. Morcovi de aur. Stai doar un pic să iau și o funie. Uitați. Oare putem să legăm porcul? Uite, lash. Stai, mă! Porcul. Și am nevoie să-i dau un nume. Name tag. Mă duc cu name tag-ul acolo. La Anvil. Name tag frumos. Ce nume să-i punem? Hai să punem Grigore. Pam, pam, pam. Hai să-l cheme Grigore. Ia uitați pe Grigore. Grigore. Name. Grigore. Sau mai bine o punem un alt nume. Punem din la Anvil. Hai să cheme Alexuța Gaming. Dacă Alexuța o să vadă asta, Alexuța chiar că poate dacă vezi episodul ăsta, Alexuța Gaming. Deci, noi practic am făcut-o pe Alexuța un porc. Vai. Unde-i Grigore? Alexuța Gaming. Ce vrei? Vrei și tu? Acum Alexuța este și un zombie. Hai mă, gata, am name tag. Alexuța mai e și un creeper. Să știți că creeperul este cam periculos, adică da. Ia Alexuța. Alexuța e un păianjen. Hai să mergem la culcare. Name tag. Lasă că avem porc cu Alexuța. Bă, ce căutați mă la mine în casă? N-ați primit invitații, plecați acum. O să dorm cu ei aici. Plecați mă de aici, că vă pun numele Alexuța Gaming. Alexuța Gaming. Plecați mă! Hai să ne facem o grădină. Ce bine că avem noi dirt. Vom pune acum doar și dirt.
Ba. Ba. Vom face dirt-ul. Așa facem noi dirt-ul. Bună ziua! Bună zi! Îmi pun deja un rând de morcov. Vom mai lua și cartofi. Redstone. Vom lua și un TNT barrel. Aș lua și un barrel. TNT. Și am nevoie și de o manetă. Redstone torc. Așa se face marea bubuială. Haideți să facem marea bubuială. Nem TNT. Bă, dar nu se întâmplă nimic. Mamă. Vom pune redstone aici. S-a aprins deja. Vom face marea bubuială. Redstone.
Și da, cam asta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, un share și un subscribe. Ne reauzim ca de fiecare dată pe următorul episod și aprindem noi toate aceste TNT-uri. 3, 2, 1! Hai că aprindem noi TNT-urile. What? Nu! Și da, bă, deci, bye bye!